Salut! Aici aveam o problemă cu infiltrația apei în mașină. Curgea pe la stâlp, pe lângă stâlp și uda mocheta. Bine, era pe partea dreaptă. Aici am desfăcut suportul de la mascarea de la stâlp. Avem un furtun, era curat el, care intră într-un cauciuc. Nu știu cum să vi-l arăt. Îl vedeți aici. Asta era cauciucul. Aici era înfundată. Era înfundat și nu mai curgea. Iar de aici, supraplin, curgea prin mașină și uda mocheta. Am încercat să-l desfund cu o seringă, dar nu am reușit, așa că am desfăcut apoi în față. Am dat chedul la o parte. N-am mai desfăcut plasticul ăsta. Aici, undeva aici în spate, este asta e gaura de ieșire și era înfundat. Am băgat un șoricel de plastic, un clips, am desfundat și acum curge foarte bine. La fel am făcut și în partea cealaltă, preventiv, ca să prevenim eventuale infiltrații. O să punem astea înapoi. Aici mai avea protecția asta montată, ceva de genul, sub plasticul ăsta. Am scos-o, am tras-o către mine, a ieșit, o să punem înapoi și cam asta a fost. Iar gaura prin care curge apa e chiar aici lângă balama. Aici avem un Golf 6 cu panoramic, dar cred că e valabil la majoritatea Volkswagenelor cu trapă sau panoramic.